Bun venit la un nou video și dacă mă întrebați de ce am făcut așa, nu știu. Dar să ignorați pe fratele meu, dar i-am spus să nu vorbească pentru că deranjează. Bă, dar mă speria, bă, familie. Ok. Și începem un nou joc. Ignorați hainele mele de la Gucci aduse din Italia. Care nu știu. Aduc pisica. Nu. Ok. Că nimeni nu vrea să și ne jucăm nu știu ce joc aici pe Nu cred că pe telefonul lui frate meu, că telefonul meu Huawei e GoPro. Nu GoPro. Cred că faci două videouri. Cred că fac două videouri deodată. Dar editez de mă rupe cap. Ok. Hai să începem jocul. Nimeni nu vede. Da, voi edita, amintește-ți. Ok. Și acum să înceapă jocul. Uitați, e un joc cu zombie. Năsticătorul l-am instalat. Da, el l-a instalat pentru mine ca să găsesc primul meu video. Costă vreo 10 lei și mă mir că-i pentru... 10 lei. 4 milioane. Nu am pus 10 lei. Nu am pus 10 lei. Costă vreo câțiva euro pe film. Hai că 4 milioane costă un joc dacă e. E 3 de numai că costă câțiva euro pe... Bine, vă spun adevăr. E gratis. Water. Supply. Bring me some. Și adevărul. Ok, am instalat de pe o aplicație care îmi dă totul gratis. Happy Mod. Bă, Nu sponsorizez sau ceva, dar... vă voi spune cu Hai mă, unde mă pune să mă duc și ăsta? Voi spune doar dacă fac... Da. 100 de abonați. 100 de abonați? Da. Nu, de fapt 1000 de abonați că primesc primul buton. Da, voi, ca să vedeți dacă nu e. Să sponsorizați video cine îl vede primul. Și stați Dar unde trebuie să... Ce s-a întâmplat, mă, cu mașinile alea acolo de s-a turnat? și voi vă arătați. Ne vom Dârmat un elicopter. în care să vorbesc cu oameni. Om, Vrea să-i dau cu mox în cap? I-am tras un mox în cap. ok, dar va trebui să editez dacă e ceva groaznic cu mult sânge. Da. Filmul ăla, Titanicul. De fapt, să nu-mi dai jos video, că eu nu știu să editez atât de bine. Mai am de învățat și eu. Da, e primul video. În 2023. Așa că dacă vede cineva și vrea să-mi dea jos video, vă rog, nu dați. Pentru că nu știu să editez ca lumea. Deci știu să împart două videouri într-unul. Stai, nu să vezi ce e jocul. N-am apucat să... Naiba. E ketchup doar. Amintiți-vă asta, e doar ketchup. Să editez bine. Dar nu știu ce nu înțeleg. Mission complete. Mission complete. Să știți că e în joc. Continue. Asta e cel mai prost. O avertizare. Sau Să nu am intre. șters puțin camera. Să Și am dat-o pe pro ca să se vadă. cumva să lăsați copii să se uite la video-ul ăsta horror. Să vă arăt scaunul meu de gaming, care e cel mai scaun de gaming. Time to get our hands dirty. La finalul video. Băi! Mi s-a mutat spre ok. Noi filmăm la play cu mine. Aule! Viața mea! Am niște mopsuri în cap. Sau niște... Nu știu cum să e de 8. What the hell is Noi să this? vă Nu știu numeri. spun un secret. Băi! Deci, nu să dați like dacă vă place.
apăsați pe like dacă vă place sau pe subscribe. Da. Vreau să vă zic, Suntem la început. Avem zero abonați. avem I've been 0. stuck here for ages. Dacă vedeți videoul foarte înclinant, Follow me. I know a shortcut. puteți să... Okay. Da. Unde mă pune, mă? Dă-i moc. Aule. Nu spune. Îi spulberă. Dă-i spulberă. Poți să-ți la o băsinare. Bani. Stai, bă, băiața mea. Am lag. Scuzați lagul, dar Damn, it's closed. plouă Hold on. și... No problem. Stați că umblu puțin la Like. setări, că... You ready for some trouble? Am puțin lag, da. Dacă Nu-i vedeți, problemă. dacă vedeți, Nu-i problemă că aici doar plouă. dacă voi de cineva înaintea, nu astăzi și vedeți că e mai mult de la like, nu băgați în seamă. Bine. Ok. Stai. Dar de ce am lag? Vreau să vă arăt pe Lizzy. Muzica noastră. Uite. Lasă că mă enervează că am lag. Dar lasă că mă enervează că am lag. Dați-mă. Nu mai Aha, nu știu dacă Trebuie să îl intru pe dă. opțiuni. Dar nu e frumos să înjurați. Bine? Mai ales dacă Da, voi închide video și voi schimba video pentru că nu merge. Deci dacă fumați, eu deschid de bani.